Și unde mergem? Mergem la București să luăm echipament pentru Elena. Da, așa. Abia acum. Da. Lasă probă. Hai. Prima mea am crezut de probat a doua. A doua? Așa? A doua. Hai că tu ești pe altă firmă. Da. Hai. Bine. Ok. Cu ce? Păi ai zis că-ți plac ăia, ca ai mei. Vedem. Hai să vedem. Aveți ceva... Așa, deci eu i-am pe aia și pe ăștia, care ăștia sunt de touring, mă rog, așa. Da, din aceea roșie am eu. Care? Aia? XPD din astea? Ok. 36 sau 37, acum nu știu cum sunt. Stai puțin. Ce, nu sunt bune ăștia? Așa. Impermeabil? Și ce, nu sunt buni? Ba da. Dacă sunt ok. Adică se potrivesc cu Căutați impermeabil, căutați pentru vară ventilat. vară, ventilat și de protecție să fie. Că eu sunt însoțitorul din spate, începător, super începător. Primele... Da, n-a prima stat îmbrăcăminte niciodată pe probată. motocicletă. Ok. Vezi că tu, mă rog, stai în spate. Ventilat pentru Da. Mai degrabă poate și alții. Da, ventilat. Gen... Nu am la X. probleme cu... Eu pe vremea asta eu n-am probleme nici cu ea. Da. Deci nu. Păi nu, că eu n-am probleme. Dar și eu n-am probleme. Ok, atunci am ales ce-ți place. Pune degetul. Uite, cum pleacă ea. Ce spune? Nu sunt creații, sunt grei, din spate grei. Da. Că tu... Unde vedeți pe partea în oraș? Păi... Eu habar n-am. Nu, oraș nu prea, că așa, dar mai degrabă În îmbarcare. Da, îmbarcare și deocamdată să vedem dacă îi place. Să nu rămână pe fond. O să rămână pe frumosuță. Da. Și ce mișto sunt? Te simți bine. Asta e perfect, vezi? Decât să simți ceva care să nu-ți placă de la început. Ai la altă venea și era cu geaca cealaltă, dar ai la altă pe măsura de pe micro. Și geaca e mai bine să stea la lărguță, dar nu, la asta, da. Am avut emoții cu aia mea de la aia care am luat-o prin... Știu. Am ținut mișto. Stai că nu văd. Deci, odată asta, așa, mai întâi. Deci asta trebuie strâns. Stai că nu știu ce, cred că merge în ambele direcții? Da, nu. Acum alea. Dar să știi că nu vine exact până acolo. Deci ai problemă cu unghia? Păi, Și la mine, la ăia, pe da, pentru că botul este ascuțit. La fel și eu, adică, și ce, te deranjează? Deocamdată nu te văd. Nu te deranjează? Poți să mergi, nu? Te deranjează cumva la unghii, la asta? Ceva global. Da. Deci, să aibă slider. Vedem, da. Slider. De aici. Nu? Da? Dar nu are protecție deloc aici. Aici, în cazul în care te duci pe jos, Bogdan, am înțeles rămâi că fără... Astea, nu. Primele alea, Păhărelul nu, care l-aveam. Cred că l-a luat cineva. ce? Păhărelul. Da, pe l-am lăsat acolo și...
Da. Ăsta îți vine mai bine, nu?